Salutare prieteni, bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi încercăm să luăm comoara de aici. Să ținem minte unde. Nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați și să aprindeți cloțul pe el ca să știți mereu când postez. Așa, după cum vedeți, am făcut Diamond 3. Încerc să fac Diamond 4 să ajung și odată heroic. Aici văd că s-a băgat ăsta. Deja am dat. Și să dăm și aici. Și caracterul văd că s-a băgat. Chiar șmecherul. Ia că pot pune caractere să că știți. Fata asta e foarte bună. Așa. Acum încercăm să luăm comoara. Așa. Dacă am expus și în alte episoade că dacă strângem 500 de abonați, o să-i dau gift unui abonat 500 și ceva diamante. Da, aici vin foarte mulți playeri, dar prima dată noi nu mergem acolo. Prima dată mergem să ne luăm ceva arme și după aia mergem să facem kill-uri. Vedeți, cum am spus, vin foarte mulți playeri și cam greu să-i bați pe toți, dar încercăm, deja am luat armă. Băi, dar și ăștia văd că au luat deja. Eu îi las să se bată. Mă duc și o să iau casca și ăștia. Îi văd aici. Bă, fugi! Aoleu! Da. Eu cam dat-o, hai că mă încercăm. Acum știu unde aterizez. Știu că nu prea mai postat episoade, mai mult am făcut live-uri. Dar de acum o să postez și episoade de la 12. Un episod de la ora 12 o să fie, mereu. Să sărim. Sper de data asta să iau comoara.
1, 2, 3, plus ceva playeri. Și te-ai dus, dică. Opa, mașină. Ai, nu cred. Zi serios. Hai, mă lua cu mașina. Bă, ce mă enervează când te iau ăștia cu mașina. Fai. Nu știu cât de lung sau de scurt o să fie acest videoclip, dar o să scriu și acolo că încercăm să luăm comoara și cum văd e cam destul de dificil. Ce mă enervează așa care vin așa cu mașina și dau peste tine. Unde? Mamă, o să fie cam departe. Mai stăm un pic. Mai și acum. Sper să ajung. Acum nu mai mă duc așa, mă duc fix acolo unde e, cum îi spune, capul de, nu vine acum în minte. Aici așa este. Vedeți? Stați jos. Oh, unde? Aici. Dar de ce toți pe mine? Eu asta nu înțeleg, uite altul. Da. N-ai cu cine, mă, ce mă enervează, bă, dar lăsați fratele meu mașinile. Ăștia nu știu cumva numai cu mașini. Dar acum cobor și să vedeți de nu iau eu acum o armă și dau în toți care încerc să iei comoara. Mai repede. Hai mă frate, cât îți ia să ne bagi în meci. Așa. Cam dificil.
Hai mă mor dată. Fix în dreapta. Mă, frate, dacă-ți player vin, mă, dar voi n-ați luat încă Comora. Nu, aș fix pe pod. Nu știu, încerc să văd dacă pot să dau cu pumnul, să iau și o bounty-ul. Ia, să stă pe loc. Ia, ia. Oh! Nu l-am prins. Bine, frate, că acum am trimis notificare. Haide, mă, unde sunteți? Cap. Ce mă cu asta? What? Bă! Cum să se tindă ușa? Hai că încercăm o dată, altfel nu știu ce fac. Așa. Sper odată să ajung, acum știu unde e ăla. Tu ce vrei, mă? Dă-te de aici. Jet de aici, ai. Jet. Asta se zic când aterizează. Unde aterizează? Zici că aterizează să ieși. Dacă îți vreau cu pun.
Hai, bateți-vă voi acolo. O vă întrerup. Dați că e aici. Hai. Unde îi, mă? Hai, jet, hai, putoriu. Deci, asta e proastă. Vulpea asta. Na. Stă, se uită. Pleacă, uite, stă, se uită. Uite că mă omoară. Frate. Cam imposibil să iei cu moara, că prea mulți vin. Ia! Fugi, bă! Ia! Frate, o lua toți! Bă, ce nesimțiți! Toți o luat. Hai să dăm cu pumn, să de. Oh! N-am observat. Vulpea aia așa stă acolo. Stă, se uită, mai stă, se mai uită, mai stă, se mai uită. N-are niciun stres. Nu știu unde aterizez. Uite, fix aici că aici iară. Care bă fură kill-uri, ia uite. Unde, frate, mă ia? Măi, cam imposibil să iei comoara. Nu, dacă aștept să iau ei și după aia mă duc. De unde, frate? Bă, deci din toate părțile trag așa ceva n-am văzut. Și n-am nici medkit. De unde, frate? N-ai cum. Deci n-ai cum. N-ai cum. Mai încerc ultima oară și dacă nu merge asta, atât a fost cu acest episod.
Ia. Hai că mă duc, hai. Un diamant. Bine, mă. Vedeți? Un diamant. Hai, mai dă-ne, mă. Bine, mă, gata. Mai repede. Hai, din nou îmi dă vulpița. Bă, deci o urăsc, mă, pe vulpița asta. Vedeți cum merge? Pe parcă vezi, ia în spate. Hai, mă, mai repede. Nu! Acum mă puteți omorâ. Adică, nu chiar. Mă duc cu mașina. Da, ce nu mai e să mă calc. Ce asta e așa picat și eu? Unde? Ia. Ia uite. Ia uite-o. Ce mă de aici? Oricum am luat deja cutia. O vedeți? Uitați, vedeți? Am luat și diamantul. Vedeți? Am 3 diamante. 6 de nem. Rupe. Oh, super, am dat un schimb pe sabie. Ia. Șmecheră. Aici zice chiar șmecheră. Cam acesta a fost cu acest episod. Nu uitați să dați un like, să vă abonați. Să aprindeți clopoțel, pentru că doar cu el știți când mai postez. Eu am fost Rau și v-am salutat.